Sănătatea nu este numai un dar, ci și o alegere zilnică. Sunt Monica Pop și urmăriți emisiunea Echilibrul Sănătății. Noul an școlar a sosit și cu un nou val de infecții respiratorii la copii. Azi punem lupa pe acest subiect care îngrijorează atât de mulți părinți. Vom afla cum prevenim îmbolnăvirile, cum îngrijim corect copilul acasă și când e momentul să ajungem la medic. Despre toate acestea vorbim astăzi cu doamna doctor Alexe Ioana, medic specialist pediatru. Bine ați venit! Bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație. Mă bucur să fiu alături de voi aici. Cu mare drag! În primul rând aș vrea să încercăm să vedem ce înseamnă o infecție respiratorie la copil și ce zone pot fi afectate de aceasta. Ok. Practic, o infecție respiratorie poate să fie de mai multe feluri. Fie ea virală sau bacteriană, iar ambele tipuri, atât cea virală cât și bacteriană, poate să afecteze practic întreg aparatul respirator. Pornind din partea de sus, practic pe unde intră în organismul nostru virusii și bacteriile, prin nas, coborâm mai jos, spre gât, spre laringe, până ce ajungem în bronșii și plămâni. Practic, asta este infecția respiratorie, acoperă întregul aparat respirator. Și de câte tipuri sunt afecțiunile respiratorii? Anatomic vorbind, ele practic se împart în afecțiuni respiratorii ale căilor respiratorii superioare, cele pe care le-am amintit din partea de sus, și căi respiratorii inferioare, desigur cele din partea de jos, practic întregul arbore bronșic, cu plămânii spre final. Însă, ideea e că aceste clasificări sunt de mai multe feluri, nu doar anatomice, una dintre ele anatomică, alta din punct de vedere al microorganismului cu care intrăm în contact și gravitatea. Și de ce copiii, mai ales cei mici, fac atât de multe episoade pe an? Asta este o întrebare foarte bună și pe care și eu o primesc de foarte multe ori. Practic, copiii au un sistem imunitar în maturizare, practic au un sistem imun imatur, motiv pentru care de fiecare dată când intră în contact cu virus, cu bacterii, la ei își pune amprenta mult mai ușor și mai ales faptul că ei sunt în colectivitate, în școli, în grădinițe, în creșe, nu îi ajută prea mult pentru că stau propriu-zis acolo, mai ales în sezonul rece, închiși într-un spațiu închis, mulți copii la oaltă și atunci riscul este mai crescut la copii. Dar ce număr de îmbolnăviri este considerat normal per an, să zic? Asta, ca să ajutăm părinții, aș spune că chiar 8, 10, 12 viroze pe an, atâta timp cât sunt viroze ușoare, se trece ușor prin ele, fără suprainfecții bacteriene, fără complicații. Cam acolo este numărul, chiar 10-12 de viroze pe an. Și ar putea fi cauza o imunitate scăzută, cum ați menționat? Imunitatea scăzută este un termen din ăsta foarte larg utilizat în prezent. Toți părinții caută siropuri de imunitate, că cel mic care avea imunitatea scăzută, dar de fapt la bază e ceea ce am povestit anterior, sistemul imun imatur. Nu este un sistem imun care nu funcționează corect. Practic el învață și pe măsură ce va crește, va înainta în vârstă, 1. Nu va mai lua atât de des acele viroze cu care poate se întâlnea pe la un an, 2, și 2, va reacționa diferit, pentru că a intrat acea imunitate pe care memorează practic ce s-a întâmplat și nu va mai reacționa la fel. Și care este diferența concretă între o răceală banală, o viroză și o infecție bacteriană? Depinde de foarte multe lucruri. Marea lor majoritate, 80-90%, sunt viroze. Practic, 89% sunt virus cu care intrăm în contact. E o parte foarte mică dintre copii care fac infecții bacteriane reale. Diferența normal constă practic în starea generală a copilului, în tipul cum se comportă cel mic în momentul în care este bolnav. Haideți să vorbim mai multe despre virozele respiratorii. Care sunt simptomele frecvente ale acestora? Cel mai des, toate încep cu un nas înfundat, cu acei muci care pare că nu se mai termină și al căror culori toată lumea, că e verde, că e alb, că sunt apoși, dar ca să dau așa un tip, în prima parte, la începutul unei viroze, sunt muci aceia apoși.
Da? Deci atunci copilul este și contagios. Ok, pe lângă partea asta de muci, de rinoree, de nas înfundat, avem tuse, durere în gât, multe dintre viroze și răceli nici nu au febră, dar și febra poate să fie de asemenea prezentă, un apetit mai scăzut, practic copilul atunci când este bolnav doarme mai mult, mănâncă mai puțin, vezi că este un pic afectat. Și cât durează perioada aceasta de început în care ați zis că este contagios? De obicei, sunt două lucruri diferite, cât durează partea de început și cât este contagios. Partea de început, ca să zic așa, de obicei o viroză durează 5-7 zile, unele chiar și 10 zile. Da? Rinoreea, adică nasul acela, e la început și e cel mai greu pentru părinți în primele zile, pentru că atunci ai intrat în contact, atunci ai foarte multe secreții, tușește copilul și caută tot felul de soluții. După aceea, prin a 5-a 7-a zi, deja începe să se simtă mai bine. Simptomul care durează mai mult, într-adevăr, este tusea. Tusea fiind acea tuse reziduală care poate dura chiar și 3-4 săptămâni. Și dacă avem ghinionul să mai intrăm în contact cu încă ceva, pare că tusea nu se mai termină, că cel mic e bolnav din septembrie până în iunie, când de fapt sunt mai multe episoade. Iar în acea etapă nu mai este contagios copilul în care rămâne tusea reziduală? Nu. Exact așa cum ați spus și dumneavoastră, practic atunci când avem acea tuse, copilul nu mai este contagios. Copilul este contagios marea majoritate atunci când avem secrețiile seromucoase. După 24 de ore de la ultimul episod febril, copilul poate merge în colectivitate. Cam așa. Și ați menționat mai multe organe afectate de viroze, dar care sunt cel mai frecvent afectate? Cel mai des din practica mea, căile respiratorii superioare sunt cele mai frecvent implicate. În marea lor majoritate rămân acolo, virusurile rămân cantonate acolo dacă le oferim un soi de prevenție și îngrijire corectă. Însă, de multe ori, din păcate, nu contează neapărat ce fac părinții, pentru că îi pot îngriji perfect. Însă secrețiile coboară și se transformă într-o pneumonie sau o bronșiolită la copiii mai mici sau chiar și o otită, dar desigur dacă nasul nu este curățat foarte bine. Dar în marea majoritate sunt căi respiratorii superioare, rinofaringite, rinoadenoidite, în partea asta de sus. Și la ce complicații pot duce acestea netratate corespunzător? După cum ați menționat, pneumonii sau e ceva mai mult? Exact. Pneumonia e un capitol așa vast, să spun, pentru că pneumonie nu înseamnă neapărat o infecție bacteriană și aș vrea să subliniez acest lucru, pentru că în fiecare infecție, inclusiv în cea virală, arborele bronșic de care menționam, el este un pic inflamat și atunci e ceea ce numim noi pneumonie interstițială. Și pneumonia interstițială nu are nevoie de antibiotic. Revenind la întrebare, în momentul în care, uite, nu curățăm foarte bine nasul, rămân acolo secreții, nasul comunică cu urechea prin această trompă a lui Eustachiu, care având o poziție orizontală, secrețiile ajung foarte ușor la copil din nas în ureche și atunci duc la otite. Deci, schema minunată pe care aș vrea să o rețină toți părinții, curățarea nasului este cea mai importantă. Ea poate să ne ferească de multe, inclusiv de otite, de pneumonii și alte complicații. Și ce este o răceală simplă și de ce nu necesită aceasta tratament agresiv? Nu cred că e vorba neapărat de tratament agresiv, ci cred că sunt niște criterii pe care ar trebui să le respectăm acasă. Răceala simplă e acea răceală ușurică, pe care o avem toți. Un nas ușor înfundat, poate o febră ușoară care a trecut, i-ai dat un pic un antitermic, deși și asta e un pic că nu dăm antitermic decât atunci când avem febră, dar în general copilul e bine, aleargă, are stare generală bună, nu e copilul acela plioștit, cam asta e o viroză ușoară.
Iar gripa este o viroză mai severă sau? Gripa, într-adevăr, dă o stare de moleșeală, de somnolență, te doare capul, ai cefalee, unii copii acuză chiar și senzație de greață, chiar varsă, fac febră mai mare. Da, virusul gripal virusurile gripale, pentru că sunt mai multe, pot să dea forme moderat severe. Din acest motiv se recomandă vaccinarea, mai ales la copiii mici care sunt predispuși către complicații, la fel și adulții și vârstnicii, care la fel pot să facă tot felul de complicații. De la ce vârstă recomandați vaccinarea copilului? Vaccinarea copilului se poate face de la 6 luni cu vaccinarea intramusculară, da? Iar intranazal se poate face de la 2 ani, pardon. Deci pe piață sunt mai multe variante, însă totdeauna trebuie să ne uităm la vârsta copilului, pentru că nu putem să vaccinăm intranazal un copil care are 1 an și 9 luni, pentru că pe prospect scrie foarte clar, peste vârsta de 2 ani se recomandă vaccinarea intranazală antigripală. Ați menționat această febră care îngrijorează părinții. Haideți să vedem când este ea un semnal de alarmă real și când poate fi tratată acasă. Febra, în primul rând, trebuie să ne uităm la cifra de pe termometru. Da? Când vorbim despre febră, nu înseamnă că e un pic fierbinte copilul. Că am pus mâna și gata, e fierbinte, l-am simțit eu, are febră, că îl cunosc eu cum era bine. Nu, deci trebuie să luăm un termometru. Eu recomand asta și la copiii mai mari, pentru că trebuie să vedem și intervalul la care face temperatură, și de câte zile face și ce temperatură a avut copilul. Dacă ne referim la o viroză ușoară, cum am tot vorbit, de obicei febra e în primele 2-3 zile și cam atât. Bine, sunt și niște viruși care poate să dea 7-10 zile febră și atunci normal că se recomandă la carte după 72 de ore, adică după 3 zile, să mergem la un consult. Deci dacă febra totuși este peste 72 de ore, se face un consult pentru a vedea, ok, ne încadrăm încă la o viroză sau este ceva mai mult. Asta se ghidează medicul în funcție de ce mai găsim clinic. Alte semne la care ar trebui să fie atenți părinții este starea generală a copilului. Dacă copilul este un pic apatic în momentul în care face febră, e normal, pentru că febra nu îți dă tocmai un confort, nu te simți bine când faci febră, dar tu i-ai dat antitermic și a revenit, iar în momentul în care nu are febră, este bine. În alea 5-6 ore, copilul are stare generală bună, mănâncă, se joacă, se hidratează, deci practic pare că nu este un copil bolnav. Acela este un criteriu foarte bun. În momentul în care copilul este apatic, somnolent, nu se hidratează bine, pare că e ceva în neregulă și între episoadele de febră, atunci acela este un criteriu în care ar trebui să-i trimită pe părinți la un consult sau la un spital de urgență de pediatrie. Și când apare deshidratarea, cum o pot recunoaște părinții? În primul rând, depinde de vârstă, pentru că dacă vorbim de sugari, avem câteva semne clinice. E mai greu pentru părinți cumva, pentru că tegumentele ar trebui să fie primele care să-ți indice faptul că cel mic este deshidratat, ai tegumente uscate, buzele sunt albe, uscate, de asemenea, la fel la sugari ai fontanela anterioară deprimată, adică în interior, nu este bombată ca atunci când copilul este hidratat. Noi spunem pliu cutanat abdominal elastic. Ce înseamnă asta? Chiar dacă sună așa, practic noi vedem tegumentele cum sunt. Dacă ele sunt bine hidratate, nu observăm nicio modificare. Nu sunt lente, nu sunt leneșe. În momentul în care copilul este hidratat, se vede în principal pe facies, adică pe fața lui, el este încercănat și pe tegumente. De asemenea, încă niște criterii ar fi urinarea. Copilul nu mai elimină urină, nu mai vezi scutecele acelea ude. Deci acesta ar fi un criteriu clar de mers la urgențe. Iar dacă părinților li se pare că micuții beau mai puțină apă, dar în rest urinarea este normală, este acesta un semn de deshidratare?
Că beau mai puțină apă. Important e cumva să păstrăm acei mililitri pe kilogram corp. Acum e greu de intrat în detalii, dar în momentul în care un copilul este bolnav, nu mănâncă la fel ca de obicei, nu ar trebui să insistăm cu mâncarea, ci să insistăm cu hidratarea. Hidratarea nu e egal doar apă. La copilul care e trecut de 6 luni, mai putem să-i mai dăm o supă, mai putem să-i mai dăm un ceai, deși asta e așa și așa, pentru că ceaiurile sunt la risc, la o limită, dar în cantități mici, un pic de lichide din toate părțile sunt binevenite. Și atunci nu contorizăm numai apa, ci și celelalte lichide. Și când sunt semnele clare că părintele trebuie să meargă cu cel mic la urgențe? Când sunt aceste simptome deja alarmante? Vă referiți exact care sunt simptomele? Care sunt, da, sau cum le recunoaște părintele? Când își dă seama că sunt... Le-am menționat anterior. Deci fontanela anterioară deprimată, facies încercănat, copil care nu bea suficient, care este apatic, care este somnolent. Dacă i-a apărut vreo erupție pe piele, din nou, cred că ar trebui să meargă, pentru că nu întotdeauna erupțiile sunt ușoare. Febră foarte mare peste 3 zile, da? Peste 3 zile care nu scade la antitermice, și o tuse de asemenea care era bine, dar cumva nu mai e și se adaugă și dificultăți respiratorii. Cumva avem câte puțin din toate aparatele, dar revenind la aparatul respirator, e foarte important pentru părinți, în momentul în care cei mici sunt bolnavi, au o infecție de tract respirator, să se uite la felul în care respiră. Dacă respiră normal, ce înseamnă normal egal frecvența respiratorie, dacă un copil respiră, are sete de aer, asta înseamnă că aerul nu mai ajunge cum trebuie și e clar că trebuie să meargă la spital. Alt semn ar fi din aceeași categorie a aparatului respirator, bătăile aripioarelor nazale. Tot la fel, dintr-o sete de aer. Cei mici, dar și cei mai mari, în momentul în care au această sete de aer, trag de coaste. Practic se vede cum ei au acest efort respirator în încercarea lor de a ajunge aerul și oxigenul care trebuie. Și atunci nu mai poți să te mai duci în ambulatoriu, la un consult de specialitate, trebuie să mergi la un spital de urgență, pentru că acolo ai inclusiv oxigenoterapie, la care marea majoritate dintre copii au nevoie în momente de genul acesta. Iar în cazul bebelușilor sau copiilor mai mici sunt cam aceleași semne după care se ghideze părinții? Da, cele pe care le-am menționat. Marea majoritate, dacă vorbim sub 3 luni, orice febră este un criteriu de mers la urgențe. Febra sub 3 luni nu mai așteptăm. Dăm un paracetamol pentru că este o substanță activă, nu folosim denumiri comerciale, însă sub 3 luni paracetamolul este indicat și mergi la un spital de urgență. Eu recomand părinților la vârste din acestea mici, orice îngrijorare pe care o au vis-a-vis de starea generală a bebelușului, să pună mâna pe telefon, să întrebe dacă au contact cu un medic pediatru care îi are în vedere, pentru că unii sunt la început de drum, alții mai puțin, dar părinții sunt prima linie, ei își dau seama prima dată când la bebeluș ceva nu este în regulă. Așa că eu zic că mai bine întrebi decât să îți pară rău ulterior că nu ai evaluat din timp, pentru că lucrurile la bebeluș merg mult mai rapid față de copiii mai mari. Se pot decompensa mult mai ușor. Cu siguranță mulți părinți se alarmează, poate uneori chiar și fără motiv, și în loc să fugă la medic sau la urgențe, încearcă să trateze singuri acasă copilul cu diferite metode. Haideți să vedem din experiența dumneavoastră care sunt cele mai frecvente greșeli pe care le fac părinții sau cele mai frecvente mituri de tratament. Mi-ați dat mingea la fileu, pentru că eu tot am vorbit despre mituri și greșeli. E greu cumva și dureros să spui e o greșeală, ce faci. Așa că n-aș vrea să spun că e o greșeală, însă aș vrea să minimizăm riscurile la care îi supunem pe cei mici.
În primul rând și cel mai alarmant capitol din punctul meu de vedere este antibioterapia, pe care părinții o dau în speranța că lucrurile vor merge mai rapid, inclusiv la viroze, și antibioticele nu rezolvă viroza, o să treacă fără antibiotic. Îi supunem pe cei mici la un risc de a avea rezistență bacteriană. Ulterior, când chiar vor avea nevoie de antibiotic, antibioticele pe care le avem pe piață, nu doar în România, e o problemă reală la nivel internațional, pentru că nu vor mai răspunde. Avem deja foarte multe bacterii multirezistente. Dar pe lângă antibiotic, cred că problema este marketingul agresiv și nu știu cât de mare e greșeala părinților, ci mai degrabă din dorința de a le face bine celor mici. Ei sunt bombardați cu foarte multe informații și atunci vor să aleagă din ce în ce mai multe, și în momentul în care ți se explică că da, că aia e bun, că așa, normal că tu din bine poți să-i faci mai mult rău. Așa că pe numărul 2 aș pune siropurile de tuse, pentru că tusea este un mecanism bun. Ne dorim ca cei mici să tușească, mai ales când vorbim de tusea aceea productivă, pentru că ce face tusea este să elimine secrețiile și noi ne dorim ca acele secreții să nu stea acolo. Nu ne dorim să le inhibăm cu un sirop de tuse, care, pe lângă faptul că are un efect minim, poate chiar placebo, doar părintelui se pare i-a dat ceva, pare că a mers, când de fapt siropul n-a mers. Poate pe termen lung să ducă la alergii, la obezitate chiar dacă sună dureros, dar toate siropurile de tuse, ca să fie acceptate, au un pic de zahăr, un pic de alte ingrediente ca să dea acel gust bun. Așa că eu în locul siropurilor de tuse aș alege mierea. Mierea este un emolient extraordinar, peste vârsta de 1 an, un ceai cu miere mi se pare perfect, ieftin și la îndemâna oricui. Și pe al 3-lea loc, cred că aș spune tot din categoria siropurilor, însă siropurile de imunitate, pentru că nu putem să rezolvăm imunitatea dintr-un sirop. Aș vrea să vă păstrați ideea, pentru că mai am multe întrebări legate de aceste greșeli, de aceste mituri, însă vom reveni după o scurtă pauză publicitară. Bine v-am regăsit! Suntem alături de doamna dr. Ioana Alexe, medic specialist pediatru, și tocmai discutam despre îngrijirea acasă a copiilor afectați de infecții respiratorii. Haideți să discutăm în continuare despre aceste mituri și anume despre administrarea de antibiotice copiilor. Ce părere aveți despre părinții care administrează acestea fără un diagnostic medical sau fără o indicație, sau care își doresc cu orice preț să le administreze? În primul rând, aș vrea să zic că chiar săptămâna trecută am fost la o conferință de infecțioase, unde tocmai despre acest abuz de antibiotice s-a discutat, unde noi, ca țară, suntem printre primele locuri din România, din Europa, însă partea bună este că stăm un pic mai bine față de anii trecuți, pentru că de câțiva ani s-au introdus acele fișe obligatorii cu număr, cu serie, unde părintele nu mai are cum să-și ia antibiotic decât dacă nu merge la un consult. Problema cumva este faptul că părintele merge insistent la un doctor și îi spune că eu vreau să-mi dai antibiotic, că eu știu că altă dată mi-a mers bine. E o problemă din ambele părți cumva, pentru că noi de multe ori emoțional nici nu știm cum să depășim bariera asta. Ok, explicăm, explicăm, dar când părintele este atât de insistent, cumva îi spui nu, din păcate al doilea medic spune nu, iar al treilea până la urmă îi spune bine, mai lasă că îți dau eu. Și până la urmă tot face rost de antibiotic. Cred că e momentul în care să vorbim de fapt de ce tot ne batem gura pe românește de toată treaba cu antibioticele.
Menționam faptul că avem din ce în ce mai multe bacterii multirezistente. Copiii noștri nu sunt 1, 2, 3, trăiesc într-o colectivitate. În momentul în care unul este bolnav cu o bacterie multirezistentă, e la fel ca la vaccinare, intră în contact și al doilea copil cu aceeași bacterie multirezistentă. Fiind vorba de un sistem imatur, practic ei nu știu cum să reacționeze și reacționează rău, pentru că sunt bacterii foarte puternice. Deci atunci antibioticele pe care le avem nu o să mai facă față și se întâmplă deja lucrul ăsta în spitale și tot aparținătorii îmi întreabă de ce. Tocmai din cauza asta. Mai mult decât atât, pe lângă bacteriile multirezistente și problema națională pe care o avem, distrug flora. Distrug flora digestivă, acel microbiom intestinal care s-a dovedit că este extrem de benefic, practic de aici pleacă și imunitatea și atunci tu îi dai antibioticul, scade și imunitatea și răcești peste 2-3 zile și te întrebi da, ce s-a întâmplat. Păi fix asta s-a întâmplat, că tu dacă l-ai fi lăsat natural în momentul în care se poate, pentru că sunt foarte multe situații în care chiar da, este nevoie de antibiotic, dar doar după consult medical. Și ele trebuie administrate doar împreună cu probiotic, să înțeleg. Da, sunt prea puține antibiotice care nu se dau cu probiotic, în marea lor majoritate, da, se dau cu probiotic. Și haideți să vedem un pic și legat de tratamentele acestea populare, cum ar fi frecțiile sau înfășurările, care sunt eficiente și în ce context și care sunt doar mituri. Aș vrea să încep cu cea mai frumoasă, deși eu n-am pățit-o, dar poate, frecțiile cu oțet. La picioare sau... Cu toții am trecut prin asta când eram mici, da. Da, frecțiile cu oțet sunt o mare problemă, pentru că pielea bebelușului, la fel ca toate sistemele, este imatură, este fină și atunci acel oțet poate să provoace arsuri. Nu se folosesc. Nu se folosesc. Dacă vrem într-adevăr să facem împachetări, este chiar recomandat. Noi recomandăm chiar în prima linie, în momentul în care copilul are febră, înainte să dăm un antitermic, chiar este util să apelăm la măsuri hipotermizante. Adică să facem o împachetare cu un prosopel, cu apă un pic călâie, așa, nu rece, pentru că atunci copilul poate să facă frison de la diferența asta de temperatură. Îi facem o rochiță, așa, cu acel prosop și prin transfer de căldură, acel prosop va prelua căldura copilului și va crește temperatura corpului. După aia zbatem acel prosop și iarăși îl punem pe copil și tot așa. Este una din măsurile care este foarte bună, dar cu apă, nu cu oțet. Apoi băile călduțe, tot la fel cu un grad 2 sub și se scade treptat temperatura în momentul în care copilul este în baie, dar dacă copilul acceptă baia, pentru că în toată schema, orice am face, cel mai important este confortul copilului. Dacă copilul nu acceptă, îl lăsăm. Important este el să se simtă bine. Dar nu este baia contraindicată în cazul răcelilor. Nu, categoric. Chiar putem să-i facem baie. Bine, acum nu pot să zic, o să zic și eu din moș. Noi ieșim cu părul ud exact după... Bine, dar putem să-i facem baie. Nu este nicio problemă, chiar este indicată. Elimină bacteriile, virusii și tot cu ce am la noi contact pe timp de zi. Așa că chiar seara, ca parte dintr-o rutină sănătoasă, o baie călduță, liniștitoare, asigură și un somn frumos și liniștit. Iar frecțiile cu spirit sunt în aceeași situație? Sunt din aceeași categorie. Nu, nici frecțiile cu spirit nu se recomandă, nici pansamentele cu cartofi pe gât pentru laringită. Nu, apelăm la studii, ghiduri și ce este recomandat, pentru că de ce recomandăm lucruri din ghiduri, din studii, s-au făcut studii mari pe cohorte, știm exact acum ce afectează copilul și ce nu. Iar apropo de siropurile pentru creșterea imunității, da. Ce părere aveți de vitamina C sau de administrarea foarte frecventă? Ok. Vitamina C este o vitamină foarte bună. Este o vitamină hidrosolubilă. Partea mai puțin bună este că nu se stochează în organism. Așa că tu, dacă iei vitamina C,
o să o elimini. Așa că nu. Mai mult decât atât, da, are niște efecte acolo pe are un efect oxidativ, antifagocitoză, dar în mare și nicăieri nu s-a demonstrat faptul că vitamina C ar scurta durata bolii. Maxim s-ar putea întâmpla lucrul acesta la adulții care sunt expuși la frig intens sau la efort fizic, alpiniști de exemplu, dar la copii nu. Se indică pentru cei mici o alimentație bogată în vitamina C și cred că mai ales acum că este sezonul rece putem să apelăm cu siguranță la portocale, la mandarine, la kiwi, chiar și la ardei gras roșu, la pătrunjel, la cătină. Acestea sunt surse extraordinare de vitamina C și să nu apelăm la suplimente alimentare fără niște indicații clare. Da, putem să dăm tot felul de alte suplimente, nu vorbesc strict de vitamina C, doar atunci când este chiar un deficit. Altfel, ca să scurtăm durata bolii sau să facem o cură de vitamina C că nu o să mai răcească, nu o să se întâmple. Iar la nivel de hidratare contează să fie un anumit tip de ceai dintr-o anumită plantă sau e important să fie lichidul acela călduț, poate fi lapte, ceai sau orice altceva? La nivel de ceai, din toate studiile pe care le-am citit, că și pe mine m-a interesat acest subiect pentru că eu sunt o mare iubitoare de ceai, trebuie să recunosc, teiul l-am găsit cel mai curat, cel mai sigur, pentru că foarte multe dintre plantele care se folosesc pentru ceaiuri au taninuri. Acestea practic inhibă absorpția fierului, lucru pe care nu îi ajută deloc pe cei mici, pentru că ei trebuie să aibă o alimentație bogată în fier și nu ne dorim să le dăm ceaiuri ca să ajungem la anemie feriprivă, așa că aș spune că ceaiul cu tei este o variantă bună, dar peste un an, cam așa. Sub un an preferăm formula de lapte, nu lapte de vacă niciodată, ca băutură principală, și apă și supe care putem să le dăm călduțe. Pentru copiii mai mari, da, un pic de ceai cu tei și miere de albine e binevenit. Și legat de tratamentul administrat copiilor acasă, recomandați totuși ca părinții să dea ceva împotriva febrei înainte de a ajunge la unitatea medicală? Da, întotdeauna. Dacă copilul are un episod febril, niciodată nu pornim la drum cu el având febră în mașină. Nu este ok, trebuie mai întâi să-i asigurăm confortul necesar, abia apoi ne urcăm în mașină și plecăm. Când dăm un antitermic, cum am spus, peste 38 de grade Celsius, dacă cel mic este în disconfort. Dacă avem peste 38 de grade Celsius, dar nu vorbim de acele 0,3 luni, nou-născutul sub 3 luni, pentru că e clar că e urgență, vorbesc de copilul mai mare. Deci dacă avem peste 38 de grade și copilul zburdă, aleargă, se joacă Lego, îl lăsăm în pace. Nu trebuie neapărat să lăsăm un pic corpul, să învățăm din străbuni, să lăsăm corpul să-și facă treaba singur. Cred că ăsta ar fi cel mai frumos dar pe care am putea noi să-l oferim generației noastre, să lăsăm un pic, pentru că au fost studii care au arătat chiar că în momentul în care tu lași febra, pentru că este un mecanism natural de apărare, la fel ca tusia, că organismul nostru este extraordinar de deștept, dacă îl lăsăm un pic ar scădea chiar durata bolii. Deci nu vitamina C rezolvă asta, ci chiar febra. Deci ne uităm întotdeauna la confortul copilului. Dacă copilul este moleșit, somnolent, apatic, dăm un antitermic. Care sunt cele mai mari riscuri la care se supun părinții în momentul în care administrează antitermice plus antibiotice plus ce au ei în gând și formează așa un mix, adică s-a întâmplat ca micuții să ajungă în situații grave din cauza asta? Da, una dintre cele mai mari probleme de antibiotic am vorbit aici, problema pe care aș vedea-o este vorba de supradozaj, pentru că foarte mulți părinți nu știu să facă practic suspensiile. Cred că ar trebui să întrebe, ca mesajul meu pentru acasă, întotdeauna înainte de a se apuca să facă suspensia dintr-un sirop. Știți că majoritatea
majoritatea sunt din pulberi, tu adaugi apă fiartă, răcită și atunci trebuie să vezi câtă apă e. Sigur e așa înainte de a distruge borcanelul, pentru că poate să ducă la intoxicații sub radozaj. Asta legat de antibiotic, legat de antitermice, întotdeauna să ne uităm la substanța activă care este scrisă pe flaconul din fața noastră. Pentru că sunt mai multe flacoane cu aceleași substanțe active sub denumiri comerciale diferite. Și atunci părinții dau aceea substanță activă la 2 ore, la 3 ore, la 4 ore și din nou ajungem la supradozaj, la intoxicații și sunt destul de frecvente din păcate. Cel puțin cu paracetamol sunt foarte multe. Intoxicația cu paracetamol este una dintre cele mai frecvente intoxicații la copii. Și ce se face în acest caz? Se merge la spital, da, de urgență. Da. Legat de aspirațiile nazale, există mai multe tipuri sau există o vârstă până la care se face un anumit tip de aspirație? Nu, important este să curățăm nasul de când ne naștem până dacă se întâmplă să avem secreții. Acum s-ar părea că este foarte util să folosim un spray cu apă de mare izotonă, chiar zilnic, pentru curățarea diferitor reziduri. Practic, cilii din nas sunt poarta de intrare a virusilor și a bacteriilor și ne dorim să funcționeze corect. Și atunci putem să folosim un spray de apă de mare izoton pentru curățare zilnică, iar hiperton cu o cantitate mai mare de sare atunci când nasul este înfundat. Și da, curățarea nasului este cea mai importantă manevră, pentru că de acolo pleacă toate. Deci ar trebui ca fiecare familie să aibă în casă inclusiv o batista bebelușului sau cum se numește pentru copiii mai micuți? Da, batista bebelușului este bună, dar sunt și alte metode de aspirare. Acum e în funcție de familie, de putere și de puterea financiară. Sunt tot felul de aspiratoare manuale, electrice. Batista bebelușului e basic, e ok, trage bine. Doar să avem grijă să nu o folosim foarte des, pentru că cu cât tragem mai des, cu atât secrețiile se vor forma mai des, mai repede și mai multe. Haideți să vedem și care e conexiunea dintre răceli, viroze și frig. Este adevărat că frigul poate fi o cauză a răcelii sau a virozei? Frigul în sine nu provoacă nicio viroză. Tu, viroza, atât copil cât și adult, o iei în contact cu virusul sau cu bacteria respectivă. Dar, pentru că întotdeauna există un dar, așa cum ne spunea cineva, un domn profesor în facultate, răspunsul întotdeauna și răspunsul corect în medicină este depinde. Deci orice m-ați întreba, eu depinde. La fel vă zic și acum că depinde, pentru că practic e foarte important să îmbrăcăm bine copiii. Nu să înfofolim, să nu mă înțelegeți greșit, dar să îmbrăcăm nu prea gros, nu prea subțire, ci adecvat pentru momentul, pentru anotimpul, pentru clipa când te-ai dus tu afară și pentru gradele în care sunt afară. Pentru că în momentul în care e iarnă, e frig, tu l-ai înfopolit, i-ai pus 3 straturi, i-ai pus fular la gură, i-ai pus 3 căciuli pe cap, etc. În momentul în care el merge afară super înfofolit, aleargă, pentru că copiii aleargă, ăsta e rostul lor, să se joace, că de asta îi scoți afară, să mai consume din energie. Transpiră. Și atunci dă-mi mami jos una și tot așa. Și atunci corpul este debusolat. Asta se întâmplă. Stai un pic, acum parcă mi era cald. Acum ce fac? Și scade un pic apărarea ta antiinfecțioasă. Pentru că cel mic, corpul lui, este ocupat să facă față frig cald, că e transpirat. Și atunci vine o bacterie, un virus care era pe acolo prin prejur, cu care noi intrăm zilnic în contact. Noi intrăm cu N sute de bacterii și virus. Numai că l-a găsit atunci pe picior greșit pe copil și pac, s-a îmbolnăvit fix atunci. Dar nu pentru că nu din cauza frigului, ci pentru că copilul nu era bine îmbrăcat, nu era pregătit să lupte cu ceva care poate ar fi trecut razant pe lângă el și nu s-ar fi întâmplat nimic. Cam asta e povestea cu frigului, deci depinde.
La fel se întâmplă și cu trasul curentului, m-a tras curentul și de asta am răcit, de asta mă doare gâtul. Nu ne trage curentul, nu ne trage curentul. Aici eu n-aș mai pune niciun depinde aici. Nu ne trage curentul, dar e bine să fim bine îmbrăcați și pentru momentul acela și să stai unde trebuie și să ai nasul curat și să ai o temperatură bună în casă, adică 20, 22, maxim 23 de grade Celsius, pentru că noi am fost înfofoliți când eram mici, nouă ne este frig și dăm drumul la centrală la 24-25 de grade Celsius. Păi atunci cilii nazali la un copil nu fac față, sunt leneși, dorm, din nou vine virusul, bacteria și l-a luat pe nepregătite, pentru că cilii nazali dormeau din cauza căldurii. Deci, atmosferă umedă în casă, 40-60 de grade Celsius, temperatură ok în casă, 20-22, maxim 23 de grade Celsius și curățăm nasul când avem nasul blocat de secreții sau nasul înfundat. Și dacă un copil a luat toate măsurile de care ați vorbit, a fost dus la medic, a primit o schemă de tratament corespunzătoare și a ajuns acasă să-și urmeze tratamentul, există o perioadă în care trebuie să rămână în casă, închis, să zic așa, cu interdicție de a ieși afară, sau este variabilă durata zilelor până când poate să iasă la o plimbare? Nu au interdicție de a ieși afară nici atunci când sunt răciți. Singura interdicție este vis-a-vis de confortul copilului. Nu o să iasă afară un copil care are febră, ca să-i scadă febra afară. Nu. Dar poate ieși un pic afară pentru că aerul curat îi face bine. O plimbare, chiar și aerul rece, că tot suntem în sezonul rece, scade inflamația. Copiii cu laringită îi ajută să stea la aer rece. Deci nu, ieșim când copilul este în confort, plimbări scurte și nu trimis în colectivitate sau în parc sau în mall. Deci ieșim cu mami, cu tati, cu bunica, cu aparținătorul, cu oricine, dar cumva pe traseul tău acolo, singur, să facă un pic, să ia un pic de aer curat, să facă niște pași, pentru că să-l ajute și în recuperare. Și după cât timp se consideră că e în regulă să se întoarcă în colectivitate? Depinde de patologie. La febră se consideră ok după 24 de ore de la ultimul episod febril. La gastroenterocolită, de exemplu, când avem scaune diareice, vărsături, să fi trecut peste 24 de ore de la ultimele episoade de acest gen. În conjunctivită să nu mai aibă secreții conjunctivale, deci depinde de patologie. Dar dacă au trecut 24-48 de ore, mergi și îți iei avizul de la medicul pediatru, de la medicul de familie, copilul zburdă, se joacă și e bine. Cu un singur amendament care cred că ar fi util de precizat, tusea nu este o contraindicație de a reintra în colectivitate, pentru că un copil poate să tușească 3-4 săptămâni. E adevărat că colectivitatea este un focar, este un bombardament de răceli, adică atunci când părintele își dă pentru prima dată copilul la grădiniță, la creșă, trebuie să se pregătească pentru o eroare. Da, și îmi pare rău să dau răspunsul acesta, dar cred că este o etapă normală prin care, din păcate sau din fericire, acum trebuie să treacă fiecare copil pentru a ajunge un copil mai mare și ulterior un adult sănătos. Pentru că și noi am trecut prin asta. Diferența între a trece cu ușurință și a avea aceste episoade, totuși stă lungimea fiecărui episod și faptul dacă fac suprainfecții bacteriene, dacă au nevoie de antibiotic, dacă fac forme lungi, severe, atunci da, ar trebui să ne gândim și la alte patologii. Nu vreau să minimizez absolut deloc faptul că se poate întâmpla, pentru că sunt cazuri, nu la toți se aplică același lucruri. În marea majoritate da, dar trebuie să fim totuși atenți și la cum trece copilul prin fiecare boală, prin fiecare episod. Și când trebuie să mergem la o investigație mai amănunțită, în cazul în care se repetă aceste viroze foarte, foarte des sau există o frecvență îngrijorătoare? Depinde foarte mult de durată. Am zis că numărul este 8, 10, 12, dacă toate episoadele sunt greu de gestionat acasă, se suprainfectează, fac febre mari, fac pneumonii,
fac de fiecare dată complicații sau faringite streptococice frecvent, ar fi de investigat la un imunolog pediatru. În încheiere, aveți un mesaj pentru părinți, pentru prevenție sau, de ce nu, pentru acceptarea acestor infecții respiratorii în viața copiilor noștri? Aș avea multe mesaje, dar pe scurt eu urez curaj, încredere. Lucrurile vor fi din ce în ce mai bine. E greu la început, în primii ani de viață, apoi ei cresc mari și se mai schimbă lucrurile, se mai schimbă și patologia. Și să nu abuzăm de lucrurile pe care le-au făcut părinții noștri sau știau că e bine și așa, pentru că lucrurile s-au schimbat și acum avem foarte multe dovezi și avem foarte multe resurse. Nu doar medici, care de multe ori sunt și în online, sunt peste tot și dau explicații, să-și ia informația din locurile în care trebuie, din locurile avizate. Și dacă sunt nesiguri pentru orice, dacă într-un moment simt că copilul lor este diferit, să întrebe. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și pentru toate informațiile. Iar celor care ne-ați urmărit, vă invit să vă exprimați opinia asupra acestui subiect și pe paginile oficiale Columna TV, dar și Echilibrul Sănătății, pe Facebook, pe Instagram, pe YouTube. Sănătatea începe cu decizii conștiente. Pe data viitoare!